Lipsită de agitația pe care o vedem în alte localități, gara din Medgidia pare un punct feroviar uitat. În ultima perioadă, din ce în ce mai puțini cetățeni aleg să călătorească cu trenul. De-a lungul vremii, compania CFR a reprezentat un sector strategic de interes național și a contribuit la circulația cetățenilor în diverse zone ale țării. Trenul a reprezentat din totdeauna o punte de legătură între oameni și locuri, iar construirea de poduri a favorizat dezvoltarea schimburilor comerciale și evoluția mijloacelor de transport implicit a societății și civilizației. Astăzi, CFR Călători pune la dispoziția publicului un sistem de transport accesibil ca preț, garantând astfel libertatea și dreptul de mobilitate pentru toate categoriile de cetățeni. În goana vremii, românii au aflat cum se trăiește în alte țări, iar în România, în secolul 21, încă există trenuri care încetinesc în loc să prindă viteză. Martorii tuturor vremurilor mai sunt unii ceferiști care spun că, pe când Maria Tănase cânta despre trenuri, situația căilor ferate era mult mai bună.